Apoi, valul cuantic îmi spune că, deși rana nu este vizibilă, efectele ei continuă să fie resimțite, chiar dacă alegem să o ascundem sau să o ignorăm. Ea își poate face simțită prezența prin reacțiile noastre, prin relațiile pe care le construim sau prin tiparele pe care le repetăm în viața noastră. Este ca și cum ne-am afla într-un cerc vicios din care nu reușim să ieșim. Aceeași lecție, aceeași durere sau același tipar de experiențe pare să revină, nu pentru a ne pedepsi, ci pentru că există încă ceva care să fie văzut, înțeles și integrat. Deci aceasta ne invită la vindecare. Și pentru a ne vindeca avem nevoie de foarte mult curaj și, cel mai important, să privim către copilărie. Aici am cartea copilăriei împreună cu oglinda. Oglinda nu ne invită să căutăm vinovați, ci să ne observăm cu atenție și sinceritate pe noi înșine. Poate că rădăcina acestei răni nu este în prezent, ci într-o experiență timpurie care a modelat felul în care ne raportăm la iubire, siguranță sau propria valoare. Eu îți recomand să te gândești foarte bine și să analizezi cum te-ai simțit când erai copil, ce te-a rănit, speriat sau dezamăgit. Și cu oglinda vezi în ce situații se reflectă aceste obiceiuri din copilărie sau tipare învățate mai de mult în viața ta de adult. Mesajul acestei talări este că vindecarea începe în momentul în care ai curajul să simți, să fii vulnerabil, să îți accepti și să îți înțelegi rana emoțională reprimată și tiparele din copilărie, care nu te definesc de fapt. Ele trebuie integrate